Să țipăm, ia să facem o repetiție. 1, 2, 3 și... Magie! E bine! E bine! O să ne distrăm imediat. Formația Marian Costi. Domnul Marian. Bine v-am găsit și bine ați venit la Ziua Internațională a Romilor, organizată de domnul Nicu Păun. Și să ne vedem și anul cu bine aici, că tot aici ne veți găsi, împreună cu Lucian. Doamne ajută, Doamne ajută. Mai am timp să vorbesc? Mai am timp? Da, ok. Oameni buni, fraților, voi știți că eu fac un TikTok? Johnny! Cel mai frumos clarinetist, te pup, Johnny. Doamne și domnule, voi știți că eu fac un program pe TikTok și acolo am avut și avem o mare audiență. Ei bine, astăzi suntem la Ziua Internațională a Romilor și în 2024 trebuie să fim mai uniți ca niciodată, pentru că vedeți și voi câte lucruri se întâmplă în toată lumea asta. Mesajele xenofobe nu trebuie să mai existe niciodată. Mesaje de genul ești așa, nici nu vreau să rostesc cuvintele respective. Niciodată nu trebuie să se mai întâmple ca noi să facem diferența între oameni prin culoarea pielii. În fața lui Dumnezeu nu suntem decât suflete și atâta tot. Nimeni nu ne întreabă, românii plâng altfel față de romi, plângem la fel, suferim la fel, suntem la fel. Ăsta este mesajul meu și vă rog din suflet să aplaudați. Nu, 10 da. Toată lumea, vă rog frumos. Vă mulțumesc! Hai băieții, suntem pregătiți pe sistem? Merge în continuare, da. Hai băieți. Moții! Aici!